Când am fost contactați de cei de la Pet Guru pentru a organiza acest eveniment în locația noastră, trebuie să recunosc că am fost cu adevărat bucuroasă. Putem să spunem că profităm de acest moment ca să ne inaugurăm noul spațiu indoor dedicat pentru căței și pentru evenimentele pe care le putem avea alături de aceștia, de la partea de handling, training, grooming și orice alt eveniment de specialitate. Ne bucurăm că avem o infrastructură care să îndeplinească toate condițiile de care avem nevoie. Din câte am văzut, toată lumea se simte bine, căței sunt fericiți, oamenii sunt fericiți. Cu siguranță, principalul minus în România este că astfel de evenimente se întâmplă foarte, foarte rar. Foarte rar reușim să avem evenimente unde să ne adunăm cu toții și să ne bucurăm de aceeași pasiune comună pe care o împărtășim, adică viața alături de un câine. Dar noi, cu siguranță, vom avea grijă ca astfel de evenimente să devină populare. În viitorul apropiat avem de gând să organizăm o serie de evenimente, atât pe partea de grooming, show, training, cât și pentru căței de companie care trebuie să-și îmbunătățească relația cu stăpânii lor.